După ce rezolvăm cu... Tu te dai un cu viață? Tot din sportul de... Filmezi? Salutare și bine ați venit! Astăzi o să avem o zi specială. Astăzi este o zi plină de constatări și astăzi vrem să vedeți de ce vin mașinile la service. Vom avea mașini relativ variate, Volkswagen, și poate o să mai aveți și altceva. Cred că s-ar putea să nu se știe. S-ar putea să nu se știe, dar oricum, astăzi veți vedea de ce vin mașinile la service, cu ce probleme vin, ce se constată și câte și mai câte. Păi ție sună telefonul acum? Nu. Dar înainte să începem acțiunea, vrem să vă reamintim de concursul pe care îl avem împreună cu frații noștri de la Anvelope.ro, care, din câte vedeți, montează până și pe OZN-uri, anvelope. Practic, în cadrul concursului, unul dintre voi are ocazia să aducă mașina la noi, să o punem la punct din punct de vedere mecanic, să o vopsim și să-i punem jante noi și anvelope. Asta se va întâmpla săptămâna viitoare, extragerea. Și da, încă vă puteți înscrie acum când vedeți clipul acesta. Iar ăsta cred că e un motiv destul de important să te abonezi dacă n-ai făcut-o deja, să activezi și clopoțelul, pentru că mai urmează chestii de genul ăsta nebune. Cred că mai bine începem sarabanda mașinilor? Hai să dăm drumul la treabă. Bună dimineața! Bună să vă fie inima! Ce faceți, domnul Alin? Diagnoză. La ce? Acest Volkswagen CC. Oh, Passatul frumos! Și ce zice despre acest CC-ul? Are probleme. Problemuțe, hai să numim problemuțe. Un Passat cu probleme, doamne, întâlnește, nu am auzit așa ceva. Mentenanță. Mai un amestec, mai o aia. Error memory. Oil pressure switch. System oil pressure. În teorie sunt sondele, doar că sondele sunt înlocuite. Ok. Atunci trebuie să vedem care e schema. Sonde de presiune... Nu, sunt de lambda. Oh, ok. Un 8 benzină? Turbo? E 888 consum de ulei. Doar că e o combinație mai nefericită, să zic așa, mai... E și motorul cu consum de ulei, e și cutia mai problematică, dar se rezolvă. Ce e 250? E 200. 200? Vechiul 200, da. Cea cu ambreiajul uscat. Am schimbat mașina, acum ce avem aici? Skoda Octavia 2 facelift, 1.6 TDI. Diagnoză mecanică și diagnoză. Mașina e achiziționată recent și vreau să știe dacă are vreo problemă sau ceva și la rece dă niște întreruperi, niște șuturi, niște șmecherii. Bă, mă duc și către cutie și către injectoare, că există probleme de ambele părți. Dar merită, o înlocuire, ulei de cutie să știm o treabă. Și pe partea de motor, o înlocuire de garnitură de capac și șaibe foc. Și vedem dacă se schimbă ceva. Nu mai sunt, dar nu e chiar așa. Scutul este curat? Corect. Și nu doar scutul. Ba da, doar scutul. Eghere nou. Eghere nou? Curat? Fără scurgeri? Bun. Mic. Os. Un picuț așa. Păi e un picuț, da, un picuț de acolo, un picuț de acolo. Se adună, uite, vezi? Dar e clar, e îmbătrânită, are cod de original, o să le punem ca recomandare, nu neapărat necesar. Pivoți pe tot în regulă. Și bordușurile și tot. Uite, la punte s-a umblat, ia uite. Și aici nu e pe urma veche și are și un distanțier băgat, vezi? Da. Asta înseamnă că ori sunt probleme cu filetul, ori ceva s-a întâmplat, e și pus un șurub mai mare, e ceva acolo. Să vedem pe dânsul. Bă, e decent. Acolo pe partea cu cutia e un pic, vezi? Dar e decent. Da. Aici arată un pic mai urâțel, vezi? E crăpățel. Și odată cu îmbătrânirea lui o să simte și în mașină șoc, da?
schimburi de treaptă, la DCR și tot așa. Un pic de ulei pe partea asta la baie aici. Aha, are un pic să fie de la o reetanșare. Bă, nu pare reetanșată și asta e o problemă. Pentru că la vârsta asta ar trebui făcută distribuția cu tot cu cureaua la pompă. Și dacă nu s-a dat baia jos până acum, trebuie dată 100% și înlocuită și cureaua de la pompa de ulei. Și odată cu ea și hitul de distribuție și tot așa. De la ce e în două bucăți? Da. Există o problemă cu furtunul în sine, dar o să curățăm și vedem după, o funcție de cât dă, dacă înlocuim ceva sau nu. Bine, la vârsta asta de așteptat la furtunul turbo. Să nu-i pui. Furtunul, garnituri. Da. Aici la evacuare nu-mi place cum arată colierul ăsta și se și mișcă. Mai o să zic niște chestii, cu toate că 100% au mai fost spuse, dar mai actualizăm. Pe partea spate, pe punta spate, sunt doar câteva componente care merită înlocuite, cum ar fi basculele, care merg tăiate șuruburile și ciolanele de aici, așa le numim noi, cu bucșile de aici și biletele antirul. Restul, tot ce înseamnă brațe mai sus și așa, la majoritatea merită demontată puntea, puse toate tăiate șuruburile puse noi și făcute și geometria și tot. Pentru că la șuruburile de sus de obicei nu prea ai acces, sunt foarte ruginite și nu avem cu ce să le tăiem acolo. E nevoie de brațe, doar când nu o să se mai poată face geometria sau când o să fie nevoie de geometrie. Dar bucșele nas, sunt obosite toate, dar nu e nicio problemă gravă. Păi bine, dar e 2.1.0.8. Tot 2011. Mașina ne-a zis Bogdan că e 2012. A fost mai vechi decât mașina mea. Da. Și avem 2011. 3 2011 și un 2008. Deci, clar o problemă. Da? Garnitură capacul motori. Cu șaibe foc injectoare. Uite următorul pacient. Ce avem aici? Alfa Romeo 159. Bineînțeles că nu știam ce motor e, așa că m-am mutat în program. 117 kW, cred. 117 kW JTC, care nu știu exact ce înseamnă JTC. Dar scrie Twin Phaser, deci probabil sunt 16 valve, bineînțeles. Aspirat. Da, e aspirat, are câteva probleme pe partea de trepidație motor și așa. Și se știe doar că au fost înlocuite bujiile. Mașina este achiziționată recent. Asta nu e de cu mai multe bujii. Nu. Da, ia uite aici ce vedem. E tamponul de la motor lăsat cauciuc pe cauciuc, deci o să transmită vibrațiile și o să punem o diagnoză să vedem dacă avem vreo parte de eroare, ceva, misfire, bobină, chestii, bujii, fișe. Ai plecat la Skoda, am mai verificat și lichidul de frân, care era și el foarte, foarte uzat. La ce culoare are? Ok. Mai mult de 3% apă, pericol, înlocuire lichid de frână cât mai repede. Se vede burdușul, dacă se mișcă burdușul. Discurile pe față sunt foarte, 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 foarte uzate. Și are plăcuțe noi, dar nu o să ținem plăcuțele până se uzează, pentru că asta ar însemna să facem șanturi foarte mari în discuri. Interior e altă poveste. Deci discuri și plăcuțe față. Știi cine e băiatul ăsta? Cred că a fost la Ferrari, da. Să nu trebuie să învârtă liber? Aha. E ceva necurat. E sărită cumva aici. Da, poate vreo spiră Sau e învârtită. ruptă sau ceva, oricum. Dincolo... Se vede. Deci o să trecem arcuri spate cu flanșe și cu protecție de praf și cu amortizoare care sunt scurse. Wow, da. Mamă. Să zicem că e ok. Bineînțeles că sunt și bucșele zobean, dar aici încă se mai ține un pic. Udă. Simmering planetară și o curățare. Curățare toată partea de jos. De ulei, da. Ce? E trier blocat? E îndrumat? Asta era fel, da? E fa. Cred că avem o problemă acolo. Asta vă arăt o mașină venită din Craiova. Ca o glumă, nu? Am dat și noi mașina sus, dăm scutul jos și am văzut ceva aici ca târn. E scoate-l tot.
când ai nevoie, băga mâna. Te-ai băgat sub mașină să te ascunzi, dar tu de fapt nu te ascunzi. Wow, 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 wow. Inlet camshaft, control solenoid valve. Solenoid variator, teorie axă de admisie și eroare de aprindere pe cilindru 1, de amestec. Bujia e înlocuită, ar mai fi de văzut bobină, fișe, etc. Dacă nu, injector, dacă nu, suport. Să nu înțeleagă lumea că sunt niște mașini perfecte și de-aia nu prea vin pe la... Nu au venit, nu știu din ce motive nu vin. Deci, în general, Alfa Romeo sunt unii care sunt pe Alfa Romeo. Care se axează. Exact. Și atunci majoritatea intră pe formă și se duc la ei. Ce să zic, mai veniți mă băieți și pe ăla. Mai veniți să mai reparăm și noi și mașini. Plictisit de tractoare. Deci, bobina e înlocuită, bujiile sunt înlocuite. Și mașina de eroare pe aia 2 solenoizi, care uite cum au firele aici. Problem. Deci în prima fază o să recomandăm omului să meargă la un electrician, să verifice cu firele, să fie totul, să facă contact 100% și să ajungă semnalul de la ei la calculator și invers. Și după, dacă mașina are eroare în continuare, o să mergem, cred că mai repede, pe partea de distribuție. Poate din cauza că s-a întins sau s-a întâmplat ceva cu unul de întinzătoare sau ceva, nu mai vede pozițiile cum trebuie. Nu cred că solenoizii fizic o problemă. Și de acolo apare și problema de amestec și de combustie și de tot ce trebuie. Ce are acest Golf? Cu toate că știm că Golful e o mașină perfectă și nu are probleme. A patra mașină de astăzi. Băi, are cutia greșită. Tot 200? Din păcate, cred că da. A treia mașină cu 200 în ziua de asta? Da, Deci 200. Deci când nu le vedem cu ani, cu lunile, hai să zicem. Și când vin 3 într-o zi. Altceva. CRK, care nu diferă foarte mult de CAY de mai devreme. E din același șmecher cu 2 sisteme de eghere. Ce trebuie? De ce frumos să învârte asta? Se învârte, dar nu prea mai avem plăcuțe pe spate. Că după ce rezolvăm cu comerț și așa, ideea este în felul următor aici. Care este ideea ei? Oamenii au spus că mașina are aproape 200.000 și de pe la vreo 160.000 de când este la actualul proprietar nu s-a făcut niciun schimb de ulei la cutie, pentru că la serviciul la care a fost verificată mașina s-a spus că nu se schimbă uleiul la cutia asta. Și este vechiul 200 cu 2 uleiuri, ulei verde pentru mecatronică aici până într-1 litru sau ceva și ulei de cutie manuală normal care se înlocuie și el. Și nu s-a schimbat uleiul niciodată. Deci o să începem cu o revizie la cutie și cu un set de adaptări la ambreiaj. Și vedem dacă se modifică ceva. Deci asta se face. Nu. Asta se recomandă. Dar asta urmează să facem. Sau să se facă în altă parte. Dar asta este singura recomandare. Bă, nimic nu scurge. Băi, da. Uite, asta are distribuția făcută, că e retanșată baia. Okay. Schimbat? Nu. Nu e ok. Adică nu, au fost schimbați să se Este original. și bine se ține? Da. Pe partea spate avem articulație de pata B5.5. Punte semi-rigidă. Rezistentă pe gheață. Oba. Aici are pipi. Pici curate. Așa, da? Rău. La prim contact, dar oricum tot e peste 2,5, trebuie înlocuit. La mașina asta verificăm și antigelul, pentru că se presupune că e făcută deja distribuția. La celelalte mașini ori am recomandat eu să se înlocuiască distribuția și atunci se înlocuiește și antigelul, ori mi-a zis proprietarul, de exemplu, la Passat că a fost antigelul înlocuit. Și atunci nu merită și miroase a popcorn, dar și mâncherește. E bun? Minus 55. Asta înseamnă că e mai mult antigel decât apă, dar nu e o problemă. Wow.
Hai că aici mai știu eu, 1.8 ăsta. Ia să vedem cum stă cu frânii. Dar cu odată. Ia date rad, mai încercați. Trebuie să resetăm. Mai băgați o fisă. Azi l-ați folosit la prea multe mașini. E totul check, totul țiglă, totul perfect. Na, cine s-ar fi gândit că sunt probleme la Ford? Da, e curățel, pe ce să vedem. Cred că niște bilete... Bilete antiruli. Antiruli. Nu-i curat, nu? Are. Da. E chiar Bine, oxidat. am înțeles că are 100 și un pic de mii de kilometri. Transpirație ușor așa la casetă. Bine, bine. Amortizoarele power tip. Spate are tambur. Fără să ai probleme, aici ai colier. Substanță Ford pe ele, buxă. Chiar arată bine, să știi. Aici Dragoș are un... Altă veți? Suspensie Ironman. Dragoș are un Pathfinder 2.5 diesel. E curățică. Ironman 4x4. Ce înseamnă Ironman 4x4 ăsta? E o suspensie de asta de off-roadere. De la australieni, parcă. Da, a? Nu știu exact, cred că mai din unghiul ăsta o să vezi. Se vede umed acolo și foarte mult pământ. Din cauza ventilatorului și așa, posibil să mi-l fi întins pe toată zona asta unde se vede pată. Dar e singura variantă să vină din spatele capacului și nu am în spate decât aici un simmering și alte posibilitate nu mai văd. Cam astea au fost mașinile care au fost astăzi la constatare. Ați văzut motivul pentru care vin mașinile la service. Dacă ți-a plăcut genul ăsta de material sau poate ai altă idee, un clip pe care l-am putea face, așteptăm să ne scrii jos în comentarii și, bineînțeles, te invităm să te abonezi undeva în partea asta dacă n-ai făcut-o deja și aici ai niște clipuri super tari și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!